Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Prieteni, haideți să dăm niște sfaturi puștimii care e pe recepție și ar vrea să se angajeze. Nu știu câți ori fi, dar cu siguranță sunt adolescenți care se gândesc ca măcar part-time așa să-și iau un job. Am văzut o întrebare pe Reddit. Un puș de 16 ani cere sfaturi despre ce job part-time să-și ia. Multe răspunsuri, cred că este un subiect interesant. 0372069599. Cine are experiențe de muncă în adolescență, să ne sune și să ne spună cum a fost. Că puștii sau puștoaicele care sunt acum în zona asta de vârstă, 15, 16, 17 ani, 18 ani, poate că ar vrea să vadă ce înseamnă să lucrezi. Și eu cred că este o experiență care merită încercată. Dar ce anume să faci? 0372069599. Sunați-ne să le spunem copiilor: mă, uite, dacă te angajezi, caută să faci asta sau asta sau asta. Sunt locuri de muncă. Adică știm că în România se caută. Și poți să te angajezi, nu știu, la... poți să fii kelner, ușor, sau piccolo, mă rog, în perioada asta. Cred că poți să te angajezi la un fast food, să ai experiență. Cred că poți să te angajezi foarte ușor în construcții. Nu știu dacă părinții și-ar lăsa copiii să se angajeze în construcții, așa, pentru o perioadă, de o lună, două, trei luni. Eu când aveam 16 ani, 17 ani, nu că m-am angajat, dar pe vremea aia, școala te trimitea la muncă și am cărat moloz pe șantierele patriei, în niște blocuri din construcție de aici, din zona 1 mai. Și uite ce hernie frumoasă. Da, uite ce hernie frumoasă. Și a fost o super experiență, în sensul în care am învățat foarte multe din întâlnirea cu muncitorii din construcții de pe vremea aceea și din munca fizică grea pe un șantier de construcții într-un bloc. Nu mi-a plăcut. Dar am învățat că, știi, oamenii cu care interacționam eu, și anume colegii mei de clasă, de școală, profesorii, părinții mei, prietenii părinților mei, îmi arătau o anumită lume. M-am întâlnit acolo pe șantier oameni care mi-au demonstrat că mai există și altfel de lume și m-au ajutat să înțeleg mai bine lumea în care urma să trăiesc ca adult peste câțiva ani. Și așa a fost și în fabrică, atunci când m-am angajat în fabrică. Și am lucrat în hala de montaj ca muncitor. Muncitor calificat, electromecanic eram. Băi, clasa muncitoare te-a învățat sau te putea învăța multe lucruri pe vremea aia. 0372069599. Sfaturi pentru puștii de 16-17 ani care ar vrea să se angajeze. Ce le-ați spune? Ce le-ați recomanda? Victor e deja cu noi. Bună dimineața! Salut, Victor! Salutare din Norvegia vă sunt. Salut. Ia zi-l. Eu am început să lucrez de pe la 15 ani. Așa. Dacă vă aduceți aminte, pe vremuri erau ferme și eu mergeam la una din fermele de vaci, da, unde lucrau ai mei. Și lucram vara, în toată vacanța de vară, mergeam cu vacile pe câmp, mergeam la cules paiele de pe câmp. Dar de ce? Zine, te-au pus să faci asta sau ai vrut? Să știi că era cam cum ea făcea parte din mass-lu. Așa o vedeam la momentul ăla. Uh-huh. Mergeam mai mulți copii, ne și jucam. Și mai veneam și cu un ban acasă. Și ce ai recomanda acum unui puști care ar vrea să se angajeze? Să o facă sau nu? Evident că să o facă. De ce? Fetele mele lucrează în Norvegia de la 16 ani. De ce? Cum de ce? În primul rând se vor evolua doar mergând într-un colectiv nou, într-un loc nou pentru ei. Mulțumim, Victor. Mihai, bună dimineața! Salut, Mihai! Salut, Mihai! Neața bună! Le-aș recomanda celor de undeva la 18-19 ani. Eu, în primul an de facultate, m-am angajat la o firmă de sondare de opinie. Este un job foarte flexibil, foarte funny, foarte sociabil. Înveți să vorbești cu oamenii, înveți să să socializezi foarte bine și îți permite chiar să faci facultatea la zi, pentru că sondajul de opinie se pot face și după amiaza și mai departe. Dar după ce ar trebui să se uite un adolescent care vrea să angajeze part-time, după bani sau după experiență? Adică... Mie mi se pare că ar trebui să se uite după un job care să nu-i afecteze timpul de învățare și timpul de studiu, adică să nu renunțe la cursuri ca să facă job. Păi atunci, ca să nu-i afecteze deloc, să nu se angajeze, că dacă nu te angajezi, nu se afectează. Asta e scopul. Eu am lucrat de la ora 2 până la ora 5 după amiază, lucram part-time și puteam să merg la cursuri la zi, la prezență de zi.
Bun, mulțumim. Cineva am trimis un mesaj, o amică, spune așa: nepoții mei de la Huș, 17 ani, au lucrat în vacanța asta de două săptămâni, am pachetat individual teste antigen COVID. 100 de lei pe zi. Pentru bani și pentru experiență. Mulțumim mult. Din păcate nu mai avem timp. Numai. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.